calitatea de membru prin diferite comisii, consilii și comitete care funcționează pe lângă Consiliul Județean, aduce ocupantului trecere și bani în plus, iar cei care prind un post în cadrul Autorității Teritoriale de Ordine Publică primesc cei mai mulți bani. De aici și supărarea opoziției. Pentru că, în conformitate cu legea administrației publice locale, Autoritatea Teritorială de Ordine Public a județului Gorj trebuie să fie reprezentată de 6 consilieri județeni conform algoritmului politic. Prin algoritm politic, eu înțeleg și noi, grupul PNL, am înțeles ca fiecare grup politic să fie reprezentat. Ori din ceea ce s-a discutat și a rezultat din dezbaterele publice, Partidul Național Liberal a fost practic eliminat din această structură. Comisia ATOP este vânată de consilierii pentru că le aduce cei mai mulți bani în plus, lucru recunoscut chiar și de consilierii județeni. Este indemnizația unui consilier. Încă o indemnizație a unui consilier. Nu știu, nu mai știu. Eu pot, vă pot spune de unde vin eu, de acolo unde eram în ATOP și cât primeam eu acolo. Primeam 25% din salariul primarului general. În condițiile în care acum știu că s-a mărit salariul președintelui Consiliului, s-ar putea să fie o sumă destul de frumușică. Liviu Andrei de la PMP, de exemplu, a declarat că ar fi vrut să propună un coleg mai tânăr de la PMP pentru această comisie, un tânăr care nu are bani. Este vorba despre Gabriel Gârjoabă, care are un salariu mai mic, potrivit lui Liviu Andrei. Din punctul nostru de vedere, se intră cu bocancii din nou în democrație și în momentul în care ai o astfel de comisie, care știm cu toții că este comisie cu bani, e plătită, și în momentul în care îți numești tu partidul care ești, partidul stat, 5 persoane și ești ajutat de celelalte două partide care propun și ele o persoană, mi se pare că nu se respectă principiile elementare ale democrației și nu se respectă legea. Eu nu am timp, dar cineva de la mine, de pildă, vreau să-l propun pe cel care era aici lângă mine, pe un tânăr, pe Gabi Gârjoabă, care este un tânăr care vrea să facă treabă cu idei, un tânăr destul de bine pregătit, și vreau să-l propun pe el. Este un tânăr care are un salariu mic, care are și el familie de crescut și era bine să fie acolo și să intre puternic în treaba asta, în administrație. În final, Consiliul Județean a votat 6 membri în ATOP. Este vorba despre 5 consilieri județeni de la PSD și un consilier județean de la ALDE. Nu cred că fac referire aici la sumele de bani plătite pentru mine aceste comisii. Pentru mine asta e important, ca această comisie să lucreze și să aibă toată încrederea cetățenii, pentru că ziua, siguranța zilei de mâine este cea mai importantă, nu discuțiile politice sau sume de bani care acești membri le încasează. Ce indemnizație? Nu știu, nu fac parte din această comisie, poate este actualizată, dar poate. Pentru mine contează ca această comisie să funcționeze și să colucreze cu organele statului. Gheorghe Bucălăete, proaspăt consilier județean al PSD, a explicat care sunt beneficiile în ATOP. Eu vă pot spune atunci cât era. Undeva la vremea respectivă, adică prin 2010-2011, se ridica undeva la 500 de lei noi. 500 de lei, aproape 600 de lei noi. În final, în ATOP au rămas 6 consilieri județeni: Marius Borcan de la ALDE, Elvira Șarapatin, Mihai Prunariu, Maria Vasilescu și Valentin Popa de la PSD. Președintele Consiliului Județean a anunțat că va completa comisia cu câțiva membri în următoarea ședință.